alergia mea se agravează, parcă sunt în ceață, dar vreau să mă bucur în continuare de lucrurile care îmi plac. Să fac poze, de exemplu. Cu Claritin, totul devine clar. Alergia mea este controlată și mă simt în formă. Claritin este cel care mă ajută atunci când strănut, îmi curg ochii și mă mănâncă nasul, timp de 24 de ore. Te-ai gândit că ai putea fi unul dintre ei? Claritin lovește alergia în plin. Acest medicament conține loratadină, 10 mg și se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă și apatia potrivită informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Când alergia mea se agravează, parcă sunt în ceață, dar vreau să mă bucur în continuare de lucrurile care îmi plac. Să fac poze, de exemplu. Cu Claritin, totul devine clar. Alergia mea este controlată și mă simt în formă. Claritin este cel care mă ajută atunci când strănut, îmi curg ochii și mă mănâncă nasul, timp de 24 de ore. Te-ai gândit că ai putea fi unul dintre ei? Claritin lovește alergia în plin. Acest medicament conține loratadină, 10 mg și se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă și apatia potrivită informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului